Dragii mei, astăzi să instalez Roblox pe tabletă, nu l-am fost niciodată instalat. Bine, l-am avut, perioada l-am șters. Și da, astăzi vreau să vă arăt cum să-mi fac eu skin-ul. Dar din lucrurile pe care le am deja. Pentru că nu vreau să mai consum Robux. Pentru că deja copilul lui mama o să-mi ia ori 40, ori 80, ori 400. Și e mai bine să vă țineți în Robux și voștri. Dar voi faceți ce vreți cu Robux și nu știu. E așa, cred că e mai bine. Pentru că în total, cred că am avut 1200 sau 1800. Și mi-a consumat foarte repede din atâta și nu mai vreau să mi consum repede. Vreau să țin de ei. Tic-tac, tic-tac. Frații mei, de ce se încarcă atât de greu? Nu mai pot de plictiseală jos. 77, 78, 79, 80 și revin. Tic-tac, tic-tac, tic. Deci, am plecat de acasă cu atât de multă baterie și stau la ortoiaș. Hopa, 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 mamă! O să dau cu mâna, frate. Am 60% de la 100%. Și da, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Aproape s-a încărcat, 95. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Să vezi punga. Se instalează. Tic-tac, tic-tac. Hai mă, ce te îngraci? O să-mi dau pe Sync In. Sync In! Oh, vai, nu trebuie să vedeți voi nimic. Pentru că nu-mi place să mi se facă așa. Scrim. Sper că vedeți voi, da? Bar. Oh, fără spațiu, ei. 3. Și acum o să-mi dau să scriu parola și voi nu o să vedeți. Bun, gata, am scris parola. Stați că iarăși o să vedeți. Bun, gata. Voi aveți jucările la Bubu? Nu știu de voi, dar eu le urăsc. Vă spun sincer. Sunt cele mai urâte jucării de pe planetă. Asta arată viața mea. Dacă nu mă credeți că am Robux. 124, top. În fine. Uitați. 24. Bun, mergem la Customize.
mai și foarte multe skin-uri. În fine, dăm la head. Nu, purcheș. Și ne facem oameni care fără Robux. Bun, nu mă întrebați de ce. Așa, nu mă întrebați de ce are pantaloni ăștia și pecicola. În fine, dăm la head body. Avem doar un păr, ok? Nu mă judecați. Dar costă prea mult. Frate. Nu-mi place capul ăsta. Așa că știu eu șmecherii. Facem așa. Punem capul ăsta. Cerc. Care teoretic e cu Robux. Da, știu eu șmecheria. Sau nu mai știu nicio șmecherie. Vreau fața asta. Că e foarte bede așa. Dăm la skin, ca să știți cum vă faceți culoare. Dați la head body, dați la skin și vă faceți culoare. Și încă ceva nou, dacă dați pe chestia asta, vă arată cum să... Da, ați înțeles voi treaba. Bun. Dăm pe clothing, ca să ne punem hainele deja. Nu vreau să consum Robux. O să spuneți că ești greșită, zgârcită. Nu sunt zgârcită, dar vreau să-mi păstrez Robux și bine. Vai, ce cute sunt ăștia capibara, mor. Am o prietenă care adoră capibara. Face unghiile astea sunt 65 de Robux. Să dau 65 de Robux. Nu că aș mai rămâne cu 50, bă. Totuși sunt băi rău. Dar nu-mi pare rău. Pam. Haideți să vedem. Păi, ce naiba? What? Stați un pic. De toate astea le-am cumpărate, ca să înțelegeți. Deci nu. Cred că cineva mi-a furat contul. Banal. Băi, ești nebun? Băi, Doamne, știți ce m-a speriat? Eram pe Marketplace. Mamă, ce... Am murit de frică. Na, să-ți bagi atâția bani în joc. Mulți bani, da? Mulți, uitați. Avem fața asta Betty. Nu, asta cu Hello Kitty. Am două, și asta și asta. O să-l punem pe asta mai cute. Așa vine. Mergem la pants. Pare rău că nu aveți Robux. Dar, na, rugați-vă de părinții voștri. Și luăm pantalonii ăștia. Bă, nu merge. Bun, în sfârșit a mers. Părul ăsta nu-mi place. Așa că mergem la...
Mă, de cât timp filmez? Nu cred că de mult, dar fine. Nici nu mai știu ce vorbesc, da? Ce par să ne punem asta cu Robux. Ce spuneți? Ok. Și ca să fie treabă, pentru că eu mi-am consumat fără conștiință foarte mulți Robux. Miau, știu. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Și uitați. Sunt negre, dar aia e. Și acum, ca să fie treabă. Caracterul meu a început să... Pe bune. Bine, gata, hândre. Să forme. De pe shop forme. Sper că v-a plăcut ce arăta mama azi, pentru că a lucrat foarte mult la mine. Da, sunt o fată very cute, știu, n-ați mai pomenit așa ceva, pentru că sunt unică. Uitați ce mișcări am, uitați ce mișcări am. Da, mișcări, dau din mine, cel mai bun. Știu chiar să și zbor, să stau așa ca gimnastele. Ce mai știu să fac? Da, uitați-vă la mine, da, uitați-vă la mine, cum. Sunt frumoasă, sunt deșteaptă, sunt frumoasă, da. Acum mă uit la mine, să văd dacă e frumoasă, îmi fac niște poze. Aici vă certam pe voi că n-ați dat încă like și mi-aranjăm un pic părul și rimelul. Mă gândeam dacă să iau și niște perechi de cercei. Aici mă uitam la plaj. Și aici, da. Vă pup! Pa!